Poarta a patra a cetății nesuprinde frumusețea ei de latura interioară. Poarta a fost dedicată episcopului Transilvaniei. Episcop care locuia chiar în clădirea alăturată. Acolo era Palatul Episcopal. Dar prin stădem, mini umititic. Poarta Episcopului are în centru vulturul bicefal, stema Imperiului Habsburgii. Pilonii porții au formă umană, au forma unor uriași atlanți, care în mitologia antică țineau pe umeri greutatea pământului. Ei susțin acum poarta, care între elementele de decor are și steagul de luptă al împăratului Carol al VI-lea, acel steag pe suprafața căruia se văd două litere C puse în oglindă și cifra romană 6. Astăzi, poarta este foarte bine păzită de către cel mai amabil din soldații cetății. Niciodată, în cei 6 ani de zile, nu știu să fi refuzat o fotografie. Dar în fiecare zi, în timpul sezonului turistic, să știți că mai avem soldați mai vioi în cetate și tot aici, în fața porții, fac un ceremonial militar de schimb de gardă. Da, dar până începe sezonul turistic, trebuie să mai așteptăm un pic. Între timp mergem să vizităm cel mai vechi și mai bine conservat monument din cetate, Catedrala Romano-Catolică. Nimic. Igor! Aveți grijă la mașină, haideți în o parte sau în alta. Bun, ca să fac mai bine auzit, mă pun în mijloc așa. Catedrala Romano-Catolică, după cum vă spuneam, este cel mai vechi și mai bine conservat. Are mai bine de 1000 de ani vechime, dar această catedrală a fost ridicată în zona sacră a cetății. Pentru că în perioada romană, acolo unde vedem unghiile albe pe clon și pe unde am trecut noi, acolo era un templu dedicat zeului Mitra și zeiței Nemesis. Mai târziu, prin secolul IX, dincoace, unde astăzi mai vedem doar covorul de iarbă, era o altă catedrală, una însă de rit bizantin. Știu că pare ceva incredibil, dar de-aia am și venit cu o fotografie să vedeți. Deci în fotografie se pot vedea ruinele care sunt sub covorul ăsta de iarbă și care corespund unei catedrale bizantine, care se pare a fost distrusă în jurul anului 1002, când Transilvania a fost cucerită de către maghiari. Inițial a fost ridicată apoi o mică biserică, aici, pe locul unde este astăzi catedrala, distrusă la rândul ei de către tătari în marea invazie mongolă din anul 1241, când orașul nostru a fost distrus în întregime. Sunt unii istorici care susțin teza că nu ar mai fi existat supraviețuitori în zonă după momentul acesta, dar este contrazisă această teză tocmai de vechea cetate a dacilor, Apulon. În perioada medievală s-a încercat reconstruirea acelei cetăți sub numele de Castrul Capri.
Castru, iată tot un cuvânt cu rădăcini latine. Deci cu legătură cu populația care a fost în perioada romană a Ciprului. Dar revenind la istoria catedralei, primele atestări documentare de la catedrală sunt din anul 1247. Deci oficial catedrala are cam aceeași vârstă cu catedrala Notre-Dame din Paris sau cu domul din Tol. Stilul arhitectural de bază este specific perioadei de timp respective. Catedrala a fost îmbunătățită, a fost lărgită și a fost și înălțată. Observăm turnul catedralei care este etajat. Fiecare etaj a fost făcut într-o altă perioadă de timp și pe fereastra lui se poate identifica stilul arhitectural specific timpului în care etajul a fost făcut. S-a construit după cum a fost moda și a rezultat o îmbinare armonioasă de stiluri arhitecturale. Dar la imaginea finală a contribuit și o exoție. Catedrala a mai avut un turn în partea dreaptă. Acel turn era folosit ca depozit de pulbere. Când sașii s-au răsculat, pulberea a luat foc, turnul a sărit în aer și nu a mai fost reconstruit. În catedrală sunt sarcofagele mai multor personalități ale Transilvaniei. Iancu de Hunedoara, fratele său Ioan Cavaleru și fiul mai mare Ladislau sunt înmormântați aici. De asemenea, primul principe al Transilvaniei, Ioan Sigismund, și mama sa, Regina, afara sezonului turistic, dar mare păcat, pentru că avem o orgă, un instrument muzical foarte frumos, care are numai puțin de 2272 de curburi. Este cel de-al treilea ca mărime din România, după orga de la Biserica Neagră din Brașov, care are aproximativ 4700 de curburi, și cea de la Catedrala Evanghelică de la Sibiu, care are în jur de 6300 de curburi. Da? Eu zic să lăsăm catedrala la o parte și acum mergem în unul dintre cele mai periculoase locuri din cetate. Să ne aproape de noi. Cetatea era asediată de către trupele maghiare revoluționare. Mai multe luni de zile a durat asediul cetății. Turnul catedralei, prin cel mai înalt punct din cetate, a fost folosit ca și punct de observare. Din turn se vedeau mișcările trupelor inamice și în funcție de acestea se mutau turnurile, răspădindu-se foarte bine acasă. Dar într-o zi inamicul s-a dat seama că este spionat din catedrală și a încercat să distrugă catedrala. Vedem și astăzi pe acest pereți din piatră urmele violelelor care au fost trase în 1848.
Acel sat era chiar aici, în Molești, în Arad, pe zidul de contraport în catedrală, vedeți inscripționate cifrele unui ceas solar care a funcționat în perioada medievală. Era și în văz acolo și în radius, în funcție de poziția soarelui pe vârsta tereastră, umbra se deplasa în jurul cifrei, iar asta funcționa ceasul solar care avea însă o mare, mare problemă. Nu funcționa când era în oraș. Mai bine de 300 de ani l-ar trebui când au făcut celălalt ceas din tot. Acum pentru că timpul este destul de repede, trebuie să mergem mai departe și dăm o fugă chiar în perioada medievală. Într-un alt loc foarte important. Mergem chiar la Palatul Principilor. O să facem, dacă vreți, o poză de grup. O să facem? Am mai fost imediat după bătălia de la Călugăreni. Atunci a fost prezentat și să sărbătorească împreună cu principele Transilvaniei. Un moment în care Mihai Viteazu s-a dovedit și un foarte bun diplomat. A reușit să a negociat cu principele Transilvaniei de atunci, a obținut să negociat